România azi. Radiomagazinul România azi. Da, septembrie a venit, dar am venit și noi. Dragi prieteni, Mircea vă spune bun venit la o nouă ediție a radiomagazinului România azi, un program realizat de Dor Călător din Graz împreună cu Radio România Internațional și Uniunea Ziariștilor Profesioniști din România. Suntem deja în 2 septembrie, timpul vrea să ne arate că va fi o toamnă frumoasă, să sperăm. Noi avem puține emoții de toamnă cu Nicu Alifantis. A venit toamna, acoperă-mi inima cu ceva, umbra unui copac sau mai bine umbra ta. A venit toamna,
acoperă-mi inima cu ceva, umbra unui copac sau mai bine cu umbra ta. Mă tem că n-am să te mai văd uneori, ca să-mi crească aripi ascuțite până la nori, ca să te asculzi într-un ochi stărăin și el o să se închidă cu o frunză de pelin. Și atunci mă apropii de pietre și tare, iau cuvintele și le merg în mare, și el luna și-o răsară și-o prefac într-o dragoste mare. Să te mai văd uneori, ca să-mi crească aripi ascuțite până la nori, ca să te ascunzi într-un ochi străin și el o să se închidă cu o frunză de pelin. Și atunci mă apropii de pietre și iau cuvintele și le leg în mare, și el luna și-o lăsat și-o prefac într-o dragoste mare. Dragi prieteni, emisiunea de astăzi o dedicăm acestui frumos anotimp toamna. Deși soarele strălucește și ne îndeamnă, de ce nu chiar și la o baie, totuși vine toamna, pare să te spună și Tatiana Stepa și Adrian Băunescu. E încă verde iarba pe coline și zilele nu s-au scurtat de tot, și cineva în sac în spate vine, de sus din munți cade la un complot. Porumbul are încă dinți de lapte, albinele se îngreuiază în zbor, vărate plouă în fiecare noapte și greierii mai cântă până mor. Și totuși vine toamna, și totuși vine toamna, și tu o simți și o îngâni. Și totuși vine toamna, și totuși vine toamna, și totuși vine toamna, și totuși vine toamna, și vai, și vai, suntem bătrâni. Suntem bătrâni. Și totuși vine toamna, și totuși vine toamna, și totuși vine și toamna, totuși vine și tu o simți și o îngâni. și tu o simți și o îngâni. Și totuși vine toamna, Și totuși vine toamna, și totuși vine și toamna, totuși vine toamna, și vai, și vai, suntem bătrâni. suntem bătrâni. Cojoacele n-au coborât din poduri, iubirile n-au coborât din vii,
mușca e încă interzis. În clăi de fân miroase a foc de floare, cerboaicele nu caută mascul. În agurii de pivni cerul moare, mai este până la nuntă timp destul. Și totuși vine toamna, și totuși vine toamna, Что симți? și totuși și eu Și totuși vine toamna, și totuși vine toamna, și totuși și vai, suntem bătrâni. suntem bătrâni. Și totuși vine toamna, Și totuși vine toamna, și totuși vine și tu o simți și o și îngâni. tu o simți și eu Și totuși vine toamna, și totuși vine și totuși vine toamna. și totuși vine toamna. Și vai, suntem bătrâni. Suntem bătrâni. Și totuși vine toamna. Noapte bună, dimineață rodnică. Vă plac florile toamnei? Dacă da, Ion Suruceanu vă oferă un frumos buchet. Dragă luna lui septembrie, în ea eu m-am născut și mama mie-mi dărui atunci primul ei sărut. Întâia lună toamnă este ea, dar pentru mine-i luna mai. O altă lună nu voi mai avea, așa frumoasă ca un rai. Întâia lună toamnă este ea, dar pentru mine-i luna mai. O altă lună nu voi mai avea, așa frumoasă ca un rai. Floare în calendar, e septembrie, anii mei ca stelele răsar în septembrie. Floare în calendar, e septembrie, să ciocnim amici câte un pahar în septembrie. Oricine și-are un septembrie, o lună dragă lui, ea bate-n poarta fiecăruia, nu spune nimănui. În orice an, la anumită zi, ea vine pe adresa mea. Eu îi deschid și o primesc zâmbind, oricând eu o voi aștepta. În orice an, la anumită zi, ea vine pe adresa mea. Eu îi deschid și o primesc zâmbind, oricând eu o voi aștepta. Floare în calendar, e septembrie, anii mei ca stelele răsar în septembrie. Floare în calendar, e septembrie, să
Să ciocnim amici câte un pahar în septembrie. Floare în calendar, e septembrie, anii mei ca stelele răsar în septembrie. Anii mei ca stelele răsar în septembrie. Să ciocnim amici câte un pahar în septembrie. Cel mai scurt și drag cuvânt, o înțeleg numai la aceia care-n viață știu a fi omeloși cu oamenii. O înțeleg numai aceia care-n viață știu a fi omeloși cu oamenii. În curând se vor culege strugurii și vom bea primul must, dar până atunci ne vom drege vocea așa cum trebuie și hai să salutăm pe prietenul nostru drag, Doru Dinu Glăvan, de data asta la Reșița. Bună ziua tuturor! Cu aceeași bucurie, oriunde aș fi, atunci când e momentul întâlnirii cu ascultătorii dragi mie de mai mult timp, cei din Graz sau din Stiria. Săptămâna trecută transmiteam din București, acolo unde am reușit să mut sediul Uniunii Ziariștilor Profesioniști din România. Pentru cei care sunt interesați vreodată, dacă vin în capitala României și vor să vină să ne întâlnim sau să vadă sediul, este un sediu cochet, un sediu aranjat, cum ar trebui să fie un sediu pentru o uniune de creație. Și te întâmpină o secretară cu voce dulce. Da. Din păcate nu e așa ceva, adică din punctul ăsta de vedere suntem o organizație importantă, mare, dar suntem câțiva oameni care muncim pe acolo și atâta tot. Dar, bineînțeles, multă vârjoleală, vine multă lume, vin și fete drăguțe despre care insinuezi tu, pentru că vin să se înscrie în această uniune, jurnaliste mai tinere, jurnaliste deja în focul bătăliilor jurnalistice și, desigur, nu lipsesc pensionarii care vin la noi pentru că această uniune le-a facilitat pensionarilor în curând primirea unei indemnizații de 5% din pensie. Este momentul care probabil se va împlini în luna septembrie, odată cu o ordonanță de urgență a guvernului. Dacă se va întruni. Da. Păi, guvernul lucrează, să vedem pe cine lucrează. Ce știm că 11 decembrie este ziua alegerilor parlamentare în România. 11 decembrie. 11 decembrie, da, am zis de ziua pompieră ceva de 11 decembrie, ziua alegerilor parlamentare, batem în cui acest lucru, nu mai e cale de întors. Și apropo de treaba asta, dacă toți suntem jurnaliști, dacă toți suntem cetățeni, pentru că tot s-a discutat despre această zi, ba 27 noiembrie, ba 4 decembrie, spuneau unele partide, PSD-ul, ALDE și așa mai departe, parcă cel mai corect este să se încheie o legislatură a acestui Parlament și atunci 11 decembrie ar fi ziua în care se apropie de încheierea mandatului. Problema acelea cu bugetul, că nu se face bugetul, nu se aprobă bugetul, acest guvern de tehnocrați, am avut noi ani de zile cu partide și cu guverne puternice de la Năstase începând când bugetul se aproba în luna februarie-martie. Nu trebuie să se ajungă acolo. Dar cred că este o măsură echitabilă și binevenită 11 decembrie. Se termină și Moș Nicolae, trecem se cam termină cu cadourile, numai bine vin cadourile de Crăciun.
Exact, așa vin și parlamentarii. Și chiar dacă îi Crăciun. prind băieții cu pungile, spun că sunt cadouri de Crăciun. Exact, sigur că da. Bun, vom trece și acea etapă după apatia care a fost la alegerile locale, în care nu prea au mai mișcat prea mult candidații, dar totuși nu se poate spune că nu au fost prezenți, dar nu a mai fost mișcarea aceea puternică cu găletuțe, cu cârpe, cu mici și bere și așa mai departe, dar nu știu, trăim și vom vedea. Tot nădăjduiesc și eu și multă lume și toți nădăjduim să vină vremea când vom intra într-o normalitate în acest punct de vedere. Dar iată că multe lucruri se întâmplă în viața de zi cu zi a României. Începem cu cele mai bune, că avem puține bucurii și avem bucuria aceea de pildă cu Simona Halep, cu Monica Niculescu, care iată în America fac o figură frumoasă în turul 3, vor încerca să ajungă în opt-in. Sunt bucurii pe care le așteaptă românii, cu Tecău de asemenea și cu coipierul său suedezul, Royer. Sper că vom avea bucurii în acest punct de vedere în lumea sportului. Trebuie să spun că Rio încă n-a încheiat ciclul olimpic de competiții, pentru că au plecat spre Rio persoane cu dizabilități. Va fi Olimpiada persoanelor cu handicap, cu diferite handicapuri pe care le are, acolo unde participă și România și unde cred că avem unele șanse să luăm medalii, ceva mai mult decât la Olimpiada care s-a încheiat. Mai ales că la Olimpiada care s-a încheiat trebuie să dăm o medalie înapoi, nu? Da, să vedem zilele acestea. Încă nu avem rezultatul de la cea de-a doua probă, dar nu cred că nu va fi și aia pozitivă. Mai ales când te-a prins odată cu mâța în sac. Da, și vom rămâne cu 112, adică exact cu ceea ce înseamnă numărul de urgență pe care trebuie să-l acționăm. Și nu o spun cu bucurie sau cu satisfacție, pentru că atunci... Alo? Alo? Se pare că avem o problemă cu legătura telefonică. O să încercăm să reluăm legătura și până atunci vă las în compania Luminiței Dobrescu. Like a comet blazing across the evening sky, gone too soon. Like a rainbow fading in the twinkling of an eye. Între timp am reușit să restabilim legătura cu Doru din Uglăvan. Pe Luminița Dobrescu să o ascultăm după intervenția lui. Doru, antena îți aparține. Am aprins Luminița eu din nou și să vorbesc de faptul că la Rio vor începe Jocurile Olimpice ale persoanelor cu dizabilități, acolo unde nădăjesc că vom avea ceva mai mult succes, pentru că avem la disciplinele acestora persoane care au obținut și în edițiile precedente, dar și în trecerile mondiale pe care le au ei performanțe bune. Vom avea mai mult decât 112, adică acest semnal de urgență care trebuie tras la adresa sportului românesc. Spuneam că nu mă bucur, nu am fost auzit, spuneam că nu mă bucur de faptul că atunci când au fost alegerile pentru Comitetul Olimpic Român, mi-am exprimat nemulțumirea și am pledat înainte de asta pentru nemulțumirea că a fost Alin Petrache, un alt rugbyist după Morariu, pentru că oricum
Octavian Belu rămâne un mare intelectual al sportului, peste faptul că este o personalitate marcantă a sportului mondial, nu numai că a fost antrenor de gimnastică la Oreal, la atâtea olimpiade, campionate mondiale, dar el a fost și președinte al Academiei Olimpice de Excelență în România, a fost ministru al sportului în România, deci a trecut și prin aceste activități, să spunem, administrative într-un fel, și oricum vorbitor de 6 limbi, cunoscut în toată lumea și respectat, era altfel abordată problema sportului în România cu un asemenea om la timonă. Și chiar sunt nemulțumit de faptul, sau cum să spun, debusolat într-un fel de Alin Petrache, pentru că s-a găsit să spun acum, dacă Belu crede că ar fi făcut mai mult decât mine, poate să vină la Comitetul Olimpic. Este chiar o lipsă de bun simț, a spune, din partea acestui rugbist adus în fruntea Comitetului Olimpic, pentru că tot un rugbist și un Ion Țiriac au cerut imperios ca să fie o personalitate sub valoarea lor sau sub calitățile lor să poată domina. Așa cum trebuie să spun că oameni de afaceri din lumea sportului sunt cei care l-au susținut pe Alin Petrache. Degeaba mai vorbit despre el, este o persoană trecută, dar și Ion Dobrescu, secretar general la Comitetul Olimpic și Sportiv Român de foarte multă vreme, care mai mult de alte lucruri s-a ocupat decât de Comitetul Olimpic, și-a dat demisia și acum, desigur, se așteaptă o cercetare penală a modului în care a fost achiziționat echipamentul pentru Olimpiadă, pentru Jocurile Olimpice de la Rio. Acolo unde s-ar putea să constatăm că s-au învârtit foarte mulți bani, adică nu zeci de mii de euro, ci poate sute de mii sau milioane de euro, care să nu se justifice la echipamentul acela pentru reprezentativă la Jocurile Olimpice. Spuneam de faptul că, iată, sportul a avut un succes la Rio, spuneam de Comitetul Olimpic și Sportiv Român a ajuns în această situație, dar analizând și alte federații, iată cum atletismul românesc a avut o comportare lamentabilă, adică România, care a dominat ani de zile arena europeană, dar și mondială, într-un fel, în alergările de semifond ale fetelor, când am avut oameni în probele tehnice la ferituri, cu mari performanțe, nu mai vorbim de campioane olimpice, și nu vorbim neapărat Iolanda Bala sau Viorica Viscopoleanu, aruncătorii, Mila Peneș sau atâția alte performanțe extraordinare. Acum atletismul n-a reușit să scoată capul decât să avem de la locul 30 încolo un mărșulitor, un loc 30, și ăla din Reșița, Mihaela Costel, dar ceilalți au fost pe locuri lamentabile. Așa cum Marian Oprea, dacă să analizăm, despre care spuneam că nu am înțeles de ce a fost nominalizat înainte pe care la Rio, pentru că nu intră în primele 12 performanțe ale întrecerilor olimpice, așa s-a și întâmplat. Mai mult decât atât, cu mare drag pentru Oprea, pe care l-am comentat la Atena, l-am comentat la Helsinki și în alte părți unde a obținut medalii, vicecampion olimpic, medaliat cu bronz olimpiadă, apoi medalii și în întreceri, vicecampion olimpic la Atena și medaliat cu bronz în alte întreceri europene și mondiale, pe care am comentat la Barcelona sau la Helsinki. Totuși am avut impresia că parcă nu a vrut să se califice în finală, așa a arătat derularea celor 3 sărituri al lui în calificări. În fine, vorbeam de atletism pentru că și aici ajungem la conducător. A fost ales un conducător, Ion Sandu, cum spunea Iolanda Balaș, Dumnezeu să o odinească, care trăia și spunea că a fost un atlet submediocru, nu mediocru, submediocru, dar a fost un medaliat la un moment dat în campionatul juniorilor cu bronz la proba de 100 de metri, o singură dată și atât, dar om de afaceri și el, și tot oameni de afaceri din sport l-au susținut, dar e o similitudine între cei doi aleși președinți la atletism la Comitetul Olimpic. Amândoi în pragul campaniilor au obținut voturi promițând foarte multe lucruri, deplasări și bani celor care urmau să-i voteze. Bani, pentru activități, nu neapărat să imiteze, dar cam același lucru este. Sper că sunt auziți și în continuare. Da, te auzim.
Da. Iată, hai să-ți ne fac o mulțumim și propunere. acum încep o vârjoleală oricum în lumea sportului, pentru că va trebui să se întâmple ceva. Nu știu dacă va avea cineva puterea acum să analizeze chiar cu multă seriozitate, dacă avem și demisii, avem atâtea probleme politice și atâtea probleme în țara aceasta. Mai ieri, alaltăieri am auzit iară de arestarea unui mare om de afaceri despre care nu se știa nimic, dar care era miliardar, al României și trăia la Râmnicu Vâlcea și acum a fost depistat. Dar bine spunea Sima, acest personaj interesant, profesor de matematică de o inteligență sclipitoare, care a plecat, era broker la vremea lui, plecat în Elveția, a venit în țară și a făcut afirmația mai ieri alaltăieri că are soluții ca statul să poată recupera peste 6 miliarde de euro de la politicieni corupți pe care el îi cunoaște foarte bine. Aș fi nominalizat că cei mai bogați politicieni români, din punctul lui de vedere, care a manevrat foarte multe lucruri cât era în țară, Năstase și Hrebenciuc, dar cu siguranță nu se opresc aici numele politicienilor care s-au îmbogățit și care trăiesc bine, mersi. Așa cum spunea cineva astăzi dimineață că Bogdan Olteanu, politician, penelist, promovat de Tăricianu și cu o familie despre care nu ne legăm de familie, dar de educația care putea să o primească în familie, că vine într-o familie de comuniști vestiți, bunica fiind chiar o apropiată a celebrei comuniste de la noi din anii 48, 49, 50. În fine, a crescut tânărul, a intrat în politică pe lângă Tăricianu, a iubit la rândul lui, a fost promovat prin toate mijloacele, a ajuns președintele Camerei Deputaților și deodată la BNR. Iar averea lui este estimată la câteva milioane de euro și ieri a fost scos din arestul capitalei unde stătea pentru cercetări și a fost arestat la domiciliu. Și spunea cineva, apropo de opinia publică, că noi jurnaliștii cu asta ne ocupăm, da? Spuneau unii, zice, da, bine mersi, acum să pe malul Znagovului, să se bucure de vila luxoasă pe care o are și de toate lucrurile benefice care le are acolo. Ce mare problemă este acum pentru el să stea confortabil la el acasă, chiar dacă este acel arest la domiciliu. Bine, se poate întâmpla ceva ca o pedeapsă ce urmează să se aplice. Dar încă suntem în zona aceea a depistării fraudelor care s-au produs în țară și faptul că deja s-a ajuns ca lucrători în serviciile secrete ale poliției, ale armatei, să fie cercetați, să fie căutați și depistați printre cei care au fraudat cu bună știință prin documente false din avutul României, dă o putere și mai mare, spuneau unii jurnaliști de investigație, doamnei Codruța Căveși, care dând odată buzna peste serviciile secrete ale ministerelor de siguranță națională, desigur a pus mâna pe foarte multe documente și foarte multe lucruri vor ieși la iveală. Sau să vedem care sunt jocurile, mai ales că suntem în pragul acesta al alegerilor parlamentare. Se cunoaște cazul generalului Oprea, fostul vicepremier și ministru de interne, care a fost acuzat de plagiat și s-a recunoscut, i s-a retras doctoratul, diploma de doctorat, dar acum, nu știu dacă ați auzit, probabil că ați urmărit informații și din România, este acuzat în cazul morții polițistului Gigină, ca fiind chiar coautor la moartea acesteia. Lucruri foarte interesante și foarte dure, dar asta este. Iar actual ministru de interne care și-a dat demisia
este scutit de a-i se ridica, nu scutit, este absolvit de a se ridica titlul de doctor, cu toate că hotărârea finală va fi într-o adunare în plen. Dar un grup de 3 profesori care au studiat lucrarea ministrului de interne Tobă au dat verdictul că nu a plagiat. Iar o investigatoare în jurnalismul românesc a fi nominalizat 270 de pagini copiate așa, electronic. Copy-paste, cum se spune în lucrarea sa. Doru, hai să... Da, zi. Și nu avem ministru de interne, nu avem președintele Comitetului Olimpic și Sportiv Român, nu avem un doctor la cel mai important spital din București care și-a dat demisia după ce mai mult de jumătate din medicii spitalului de la Floreasca, cei care sunt angajați în SMURD, și-au dat demisia și trăim vremuri foarte, foarte încrâncenate într-un fel și constatăm că toată societatea este e captivă la așa ceva. Iar despre Reșița, să spunem că primarul nostru din Reșița, cel care în începutul anilor 90 schimba valută în colț și a ajuns primarul Reșiței în biroul primarului, a bătut ieri un om de afaceri în biroul său. Ce să mai spui? Da. Zicea cineva că Reșița, îmi cer scuze că vorbesc chiar așa despre Reșița, este un oraș al penalelor, de vreme ce avem primari, ultimii 2 primari care au făcut pușcărie, unul face acum, celălalt a ieșit din pușcărie, vicepreședinte Consiliului Județean, președintele Consiliului Județean este condamnat la ani de suspendare, șeful patrimoniului din Cara Severin în pușcărie. Ce să mai spui pe lumea aceasta? Și eu trebuie totdeauna vinerea la 14 și 15 minute, ora României, sau 13 și 15, să fiu bine dispus, să zâmbesc și să vă transmit numai lucruri bune. Oricum, și să vă transmit lucruri bune. Da, ia spune un lucru bun. Ce se va întâmpla sâmbătă la Cluj? Pardon, duminică. Duminică? Da. La Cluj. Da. Păi nu pot să spun decât că vom câștiga și cred că Christoph Daum va dovedi un lucru important, că va fi o altă mentalitate în jocul românilor. Urmăresc relativ cu interes toate comentariile în jurul pregătirii echipei noastre și cred că vom avea o revelație. Oricum, antrenamentele nu vor oficiale. Muntenegru și România nu le va susține pe terenul de la Cluj, pe terenul central Samodon, ci pe celălalt teren al echipei CFR Cluj să aibă grijă de gazon, dar cred că vom avea un meci frumos a României. Cred în treaba aceasta, nu vreau să fiu un naiv, dar să cred și eu ceva că va fi bun. Ok. Doru, îți mulțumim frumos pentru comentariul tău de astăzi. Ne auzim vinerea viitoare, sper cu vești mai bune, vești care să ne înveselească, deși suntem... O să pregătesc niște scenete comice. Bun! Toate cele bune de aici, din ăsta, și lăsăm pe ascultătorii noștri să asculte pe Luminița Dobrescu. Like a comet blazing across the evening sky, gone too soon. Like a rainbow fading in the twinkling of an eye, gone too soon. Shining sparkle and splendidly bright, he one day
by the loss of sunlight in a cloudy afternoon. Gone too soon. Like a castle built upon a sandy beach, gone too soon. Like a perfect flower that is just beyond your reach, gone too soon. Born to amuse, to inspire, to delight, in one day, gone one night. Like the sunset dying with the rising of the moon, gone too soon. Gone too soon. Scrinul cu amintiri, un program realizat de Mircea Popi pentru dumneavoastră, pentru cei care iubesc muzica bună. Scrinul cu amintiri. Pentru astăzi, dragi prieteni, v-am pregătit un scurt colaj de melodii de toamnă. Sper să vă facă plăcere. Vă doresc audiție plăcută. Nu pot să stau drept, merg cu toamna în piept, vânt în toate rănile mă doare și pe orice drum, ca într-un vers postum, vine frunza în întâmpinare. Și-am să scriu scrisori pe tulpini de flori, de lumina stelelor pătrunse, și un roman să-ți scriu, folosind pe viu sub umbra de nuc, tincturi de frunze. Putredul accent a lovit atent fiecare fir de iarbă verde, în clipe indigo care încotro, să n-avem motive de a ne pierde. Și-am să scriu scrisori pe tulpini de flori, de lumina stelelor pătrunse, și un roman să-ți scriu, folosind pe viu sub umbra de nuc, tincturi de frunze. Frunze îți trimit scrise cu grafit, iar din albul iernii care vine, ce să-ți mai inspir frunzele în delir, te iubesc și mă gândesc la tine. Și-am să scriu scrisori pe tulpini de flori, de lumina stelelor pătrunse, și un roman să-ți scriu, folosind pe viu sub umbra de nuc, tincturi de frunze.
Văd pe unde merg frunze ca din cer și dintr-o potmi se aude mersul. Scriu scrisori pe foi, lăcrimez în ploi, într-un liber schimb cu universul. Și-am să scriu scrisori pe tulpini de flori, de lumina stele în lor pătrunse, și un roman să-ți scriu, folosind pe viu sub umbra de nu, tincturi de frunze. Dimineți de septembrie, cu aromă de cafea, unor fiind ce se ridică, simplu din țigara ta. Te privesc în tăcere, în oglindă îmi surâzi. N-ai secrete, iubire, sau emoții să asculți. Ai vrea doar să alungi conversațiile lungi. Acum, septembrie lung, vrei din nou liniștea de atunci când toamna începea. De luni, septembrie lung, te așezi lângă mine și abia aștept să-mi spui că de azi până mâine e septembrie, e lung. Te privesc în tăcere, chiar atunci când îmi surâzi. N-ai secrete, iubire, sau emoții să asculți. Ai vrea doar să alungi conversațiile lungi. Acum, septembrie lung, vrei din nou liniștea de atunci când toamna începea. De luni, septembrie lung, nopți și zile cu parfumul tău. Acum, când vara a trecut, n-au nevoie de cuvinte, nu, n-au nevoie de cuvinte. Ai vrea doar să alungi conversațiile lungi. Septembrie lung, vrei din nou liniștea de când toamna începea. Septembrie lung, ai vrea doar să alungi conversațiile lungi. Acum, septembrie lung, vrei din nou liniștea de când toamna începea.
dor de folclor. Astăzi, în cadrul rubricii Dor de folclor, rămânem în aceeași notă de toamnă și vom merge să petrecem pentru următoarele 40 de minute la Cazanul lui Petrică, un recital susținut de Constantin Enceanu și Petrică Mățu Stoian. Eu mi-au rămas bun de la dumneavoastră, vă doresc un frumos sfârșit de săptămână, să aveți parte numai de vreme bună, mult soare, o săptămână care urmează să fie o săptămână rodnică, pentru cei mici probabil că va fi pentru unii ultima săptămână de vacanță, pentru că în curând începe școala. Cristina îi așteaptă pe cei mici duminică la o ceașcă de cacao, cântece, povești din lumea copiilor. Dansatorii se vor întâlni duminică, începând cu ora 17:30, la primele repetiții care vor fi destul de intense în această toamnă, pentru că în 4 noiembrie sunt invitați să danseze la Balul Speranței la Timișoara, un bal organizat de Asociația Femeilor Antreprenori. Este o ediție jubiliară, iar doamna europarlamentar Maria Grapini ne-a invitat să participăm la acest bal, care se va solda și cu multe surprize pentru toată lumea. Deci și cei care vor să învețe dansul sunt așteptați începând de duminică, în fiecare duminică, la repetiții. Și acum, haideți să nu o mai întindem prea mult, ci să mergem la Petrică să vedem ce ne-a rezervat pentru această după-amiază. Mă dus-i pe la Petrică, vecinul lui Aristică, că se ceartă de un an pe un amărât de cazan. Mă dus-i pe la Petrică, vecinul lui Aristică, că se ceartă de un an pe un amărât de cazan. În sătucul de la munte, unde se fac prune multe, tot cu focul sub cazan, Petrică a lui Stoian. Focul arde încetișoare, iar țuica curge de zore. Vino Costică și bea, să vezi cum e țuica mea. Focul arde încetișoare, iar țuica curge de zore. Vino Costică de bea, să vezi cum e țuica mea. Că de mic fusești cinstit, n-ai furat și ai muncit. Hai să bem țuică de prune, dacă veniși pe la mine. Țuicata este prea tare, mi se lasă în picioare, că-au fost coapte prunele, se moaie picioarele. Țuicata este prea tare, mi se lasă în picioare, că-au fost coapte prunele, se moaie picioarele. Ochii se împăienjenesc și-abia te mai zăresc. La mine la Vișina nu se bea Petrică așa. Constantine, Constantine, ia și bea că este bine. Ori nu ții la băutură, te îmbeți dintr-o înghițitură. Constantine, Constantine, ia și bea că este bine. Ori nu ții la băutură, te îmbeți dintr-o înghițitură. Te-ai îngălbenit la față, parcă n-ai poftă de viață. Stai să spun ceapă la nas. Nu vreau ceapă, pune-n braz, mă! Petrecurăm
până noapte, să trăiești Costică, frate. Ne îmbătarăm amândoi, cine mai era ca noi? Petrecurăm până noapte, să trăiești, Petrică, frate. Ne îmbătarăm amândoi, cine mai era ca noi? Dimineața-i capul greu și vai de sufletul meu, se învârte casa cu noi, înainte și înapoi. Du-te, nevastă, odată și adu zamă de varză, trebuie să ne limpezim, de seară iar chefuim. Hai să bem, să bem, să bem, să vedem ce minți avem. Hai să bem, să bem, să bem, să vedem ce minte avem. Bem, bem, până radem, bem, bem, până cadem. Hai să bem 3 zile lanț, până ne trezim în șanț. Bem, bem, până radem, bem, bem, până cadem. Hai să bem 3 zile lanț, până ne trezim în șanț. Cine m-a făcut pe mine, i-a plăcut răchia bine. Și cine m-a botezat, o băut nemăsurat. Cine m-a făcut pe mine, i-a plăcut răchia bine. Și cine m-a botezat, o băut nemăsurat. Bem, bem, numai țuică, mai scoate o sticlă. Dacă mai beau un rachiu, merg pe drum de carbățiu, mă! Păhăruț cu floricele, te doresc buzele mele. Aș vrea să te văd tot plin, cu rachie ori cu vin. Păhăruț cu floricele, te doresc buzele mele. Aș vrea să te văd tot plin, cu rachie ori cu vin. Bem, bem, până radem, bem, bem, până cadem. Bem, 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 3 zile lanț, până ne trezim în șanț. Bem, bem, până radem, bem, bem, până cadem. Bem, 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 3 zile lanț, până ne trezim în șanț. Dor de folclor. Nu știu ce n-aș da să mai fiu băiat, cinăr nezurat. Nu știu ce n-aș da să mai fiu băiat, cinăr nezurat. Mi-aș vinge toată moșia, casa și cu prăvălia, numai dacă s-ar putea să-ntorc anii tinereții, să-i schimb cu ai bătrâneții, să mai fiu băiat. Mi-aș vinde toată moșia, casa și cu prăvălia, numai dacă s-ar putea să-ntorc anii tinereții, să-i schimb cu ai bătrâneții, să mai fiu băiat. Nu știu ce n-aș da să-ntorc roata vieții, anii ai cinereții. Nu știu ce n-aș da să-ntorc roata vieții, anii cinereții. Mi-aș vinde toată moșia, casa și cu prăvălia, numai dacă s-ar putea să-ntorc anii tinereții, să-i schimb cu ai bătrâneții, să mai fiu băiat. Mi-aș vinde toată moșia, casa și cu prăvălia, numai dacă s-ar putea să-ntorc anii tinereții, să-i schimb cu ai bătrâneții, să mai fiu băiat.
Mi-aș trage la gură cineva să-mi spună dacă s-ar vingea cinereața, că eu aș cumpăra. Mi-aș vinde toată moșia, casa și cu prăvălia, numai dacă s-ar putea să-ntorc anii tinereții, să-i schimb cu ai bătrâneții, să mai fiu băiat. Mi-aș vinde toată moșia, casa și cu prăvălia, numai dacă s-ar putea să-ntorc anii tinereții, să-i schimb cu ai bătrâneții, să mai fiu băiat. Vântuleț de primăvară, ai venit iară să-mi spui că mă cheamă-n Vale Cremgul să-i fac leagă-n dorului. Vântuleț de primăvară, ai venit iară să-mi spui că mă cheamă-n Vale Cremgul să-i fac leagă-n dorului. Vino să auzi, mai frate, cum șoptesc izvoarele, cum prin lunga înverzită se întrec cântătoarele. Vino să auzi, mai frate, cum șoptesc izvoarele, cum prin lunga înverzită se întrec cântătoarele. Am să pun șaua pe murgu și-o-i porni către zăvoi, că-a trecut atâta vreme de când n-am fost pe la voi. Am să pun șaua pe murgu și-o-i porni către zăvoi, că-a trecut atâta vreme de când n-am fost pe la voi. Mulți am dus dorul pădure, iarna toată m-am gândit ce frumos era pe vale, cu mândruța l-a iubit. Mulți am dus dorul pădure, iarna toată m-am gândit ce frumos era pe vale, cu mândruța l-a iubit. Tu-mi dădeai frunzele tale să ne fie așternut, cu lăstarii mă înveleai pe mândra să-mi o sărut. Tu-mi dădeai frunzele tale să ne fie așternut, cu lăstarii mă înveleai pe mândra să-mi o sărut. Și tot mă gândesc, pădure, n-ar fi rău să fie așa, să rămâi verde tot timpul, eu cu mândra tinerea. Și tot mă gândesc, pădure, n-ar fi rău să fie așa, să rămâi verde tot timpul, eu cu mândra tinerea. Bine te-am găsit, vecine, veni și eu pe la tine. De-ale noastre să vorbim, cum să le mai potrivim, ca să duc puterile și ne lasă mândrele. Rămânem cu oftat mare, în suflet cu supărare, că să duc puterile și ne lasă mândrele. Rămânem cu oftat mare și în suflet cu supărare.
zici rău, ce zici vecine, că și eu mă gândesc bine. Pierdeam toate nopțile ca să-mi port dragostile. Iubeam mândre tinerele, acum nu mă țâu de ele. Una dacă o iubesc, 3 zile mă odihnesc. Iubeam mândre tinerele, acum nu mă țâu de ele. Una dacă o iubesc, 3 zile mă odihnesc. Când eram tânăr voinic, nu mă plângeam de nimic. Mă căutau mândrele să le arăt dragostile. Acum ce să fac, vecine, că-n spate un junghi mă ține. Mă mai doare și-un picior și de dragoste duc dor. Acum ce să fac, vecine, în spinare un junghi mă ține. Mă mai doare și-un picior și de dragoste duc dor. Dacă stau și gândesc bine, nu-mi pare rău, măi vecine. Am fost crai de curte nouă, am iubit și câte două. Dar casa a fost tot casă și nevasta tot nevastă. Copiii sunt lângă mine, pe toate le-am făcut bine. Mâine dacă plec din lume, nu-mi pare rău, măi vecine, că-am fost om afurisit, pe toate le-am rostuit. Măi Petrică cu mustață, ce ți-e drag mai mult în viață? Măi Petrică cu mustață, ce ți-e drag mai mult în viață? Să văd pădurea verzită și să aud cucu cum cântă, murmurul izvorului, păsările cerului. Să văd pădurea verzită și să aud cucu cum cântă, murmurul izvorului, păsările cerului. Dar tu, frate Constantine, ce iubești mai mult pe lume? Dar tu, frate Constantine, ce iubești mai mult pe lume? Iubesc viața că-i doar una și pe mândra întotdeauna, și o floare rar întâlnită din dragoste răsărită. Iubesc viața că-i doar una și pe mândra întotdeauna, și o floare rar întâlnită din dragoste răsărită. Eu iubesc muncile meu cu podul lui Dumnezeu, păduria geliliac pe unde am crescut cu drag. Eu iubesc de când mă știu, câmpia cu lan de greu, oltul Dunărea bătrână, toate le am la inimă. Locul unde m-am născut, unde am învățat să cânt, pun în cântec ce-am în gând și la surmă pe pământ.
Hai la ora mare, cu toți să jucăm, măi, că e sărbătoare, ora să începem, măi. Hai la ora mare, cu toți să jucăm, măi, că e sărbătoare, ora să începem, măi. Lăutarii cântă ca la romanați, hai cu toți în horă, haide nu mai stați. Lăutarii cântă ca la romanați, hai cu toți în horă, haide nu mai stați. Hai la horă când te chem, de la urmă te faghem. Mă prind cu mândruța să jucăm, măi frate, când e ora roată, noi uităm de toate. Mă prind cu mândruța să jucăm, măi frate, când e ora roată, noi uităm de toate. Lăutarii cântă ca la romanați, hai cu toți în horă, haide nu mai stați. Lăutarii cântă ca la romanați, hai cu toți în horă, haide nu mai stați. Păi nu călca pe plata gea, păi ia să zamă din ea. Așa e la noi când e sărbătoare, sau sat când este nuntă, nuntă mare. Așa e la noi când e sărbătoare, sau sat când este nuntă, nuntă mare. Lăutarii cântă ca la romanați, hai cu toți în horă, haide nu mai stați. Lăutarii cântă ca la romanați, hai cu toți în horă, haide nu mai stați. Pe colea ușurel, să ce joc de pucea mărunțel. Vino mândra mea pe colea rotocol, să ce joc de pucea pe un pișor. Joacă lângă mine danțuice ca la munce, hai cu una în al tău gura să-ți săruce. Joacă mândră, joacă danțuice legănat cu pași mărunței, cum ce-am învățat, mă! Mândra mea într-o parce, că mă bași puiule în păcace. Ochii tăi frumoși i-am visat, știi prea bine, că i-am vrut mândra mea lângă mine. Joacă mândră, joacă danțuice ca la munce, hai cu una în-al tău gura să-ți săruce. Joacă lângă mine danțuice legănat cu pași mărunței, cum ce-am învățat. Zibă! Da, hai, da! Mea să jucăm față-n față, să ce uiți în ochii mei și la mustață. N-ai văzut mândruța că nu-i bine singuria, tu ce las spune-ne să fie a mea. Joacă lângă mine danțuice ca la munce, hai cu una în-al tău gura să-ți săruce. Joacă lângă mine danțuice legănat cu pași mărunței, cum ce-am învățat, mă! Frunzuliță verde, floare de salcâm și de rosmarin, hai cu tot să întindem ora lângă drum. Ora din bătrânii, strig-o nea Mărine, că o strigi mai bine, sau nea Constantine, că e mai bătrân. Ora boierească să se pomenească, și una, și două, și dans, dans.
Care mai de care frumos primenit la hora venit, joacă hora mare, ține-te bățos, nu fi mai prejose, strigă Nea Mărine, că o strigi mai bine, sau Nea Constantine, că e mai bătrân. Ora boierească să se pomenească, mai bățos, mai bățos, că nu mă las mai prejos. Ia-ți, ia-ți. În mijlocul horii, nu vă cântă, lumea îl ascultă. Zmaurele dă vioara ta, ca la vișina, măi, strigă Nea Mărine, că o strigi mai bine, sau Nea Constantine, că e mai bătrân. Ora boierească să se pomenească, strigă Nea Mărine, că o strigi mai bine, sau Nea Constantine, că e mai bătrân. Ora boierească să se pomenească. Cântătorul goacele, gera sună văile, alergă cu mic, cu mare, prin meniți ce sărbătoare. Cântătorul goacele, gera sună văile, alergă cu mic, cu mare, prin meniți de sărbătoare. Hai mândruță, tragi pe punce, că ne-ai altul înainte, joacă primul și n-aș vrea, de stați mă că-i ora mea. Hai mândruță, tragi pe punce, că ne-ai altul înainte, joacă primul și n-aș vrea, de stați mă că-i ora mea, mea. Că veni și cum nata, că poate-și mărită fata, văzul iau un ciobănel cu cașuliță gemiel. Ia că veni și cum nata, că poate-și mărită fata, văzul iau un ciobănel cu cașuliță de miel. Saltănane nu mai stau, danțul ca la izverna, să nu zici că ostănești, danțul de la Măreșești. Saltănane nu mai stau, danțul ca la izverna, să nu zici că ostănești, zic danțul de la Măreșești. Bă, hop, ios, la bână. Ghealge pe vale, ține urma frățăoare și ne joacă binișor, legănaci cu târcol. Nana ghealge pe vale, ține urma frățăoare și ne joacă binișor, legănaci cu târcol. Tu joacă gel trag sudori, să ridică praful nori, cântătorul goacele, de răsună muncele. Hai mândruță, hai mereu, ca să joci cum joc și eu, că n-am mai jucat de un an danțul de la Șimian. Dor de folclor. Foaie verde de o sulfină, foaie verde de o sulfină, la Tismana într-o grădină, mi-a prins dorul rădăcină, mi-a prins dorul rădăcină, la Tismana într-o grădină, mi-a prins dorul rădăcină, mi-a prins dorul rădăcină.
să-l iau cu mine, dorul vreau să-l iau cu mine. Rădăcinile-l țău bine, rădăcinile-l țău bine, rădăcinile-l țău bine. Dorul vreau să-l iau acasă, rădăcinile nu lasă, rădăcinile nu lasă. Aș vrei să-l bag în tindă, aș vrei să-l bag în tindă. Ramurile-i dau de grindă, ramurile-i dau de grindă, ramurile-i dau de grindă. Aș vrei să-l bag în tindă, ramurile-i dau de grindă, ramurile-i dau de grindă. Of, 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 dealui deal și valei vale, mândra-i mândră până moare, măi, mă. Of, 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 dealui deal și valei vale, mândra-i mândră până moare, măi, mă. Mândra-i fost la măta fată, măi, mă. Mândră-i și măritată, măi, mă. Mândra-i fost, mândra-i să fii, măi, mă. Până-n ceasul doi muri, măi, mă. Of, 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 ce-am auzit eu aseară, că mi-e mândră bolnăvioară, măi, măi. Of, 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 ce-am auzit eu aseară, că mi-e mândră bolnăvioară, măi, măi. De-o fi boala de la mine, măi, măi, Dumnezeu să o facă bine, măi, măi. De-o fi boala de la altul, măi, măi, să zacă să ia și dracu, măi, măi. Of, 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 mândra-i fost de mititică, puișoare de rândunică, măi, mă. Of, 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 mândra-i fost de mititică, puișoare de rândunică, măi, mă. Mândra-i fost la măta fată, măi, mă. Mândra-i și măritată, măi, mă. Mândra-i fost, mândra-i să fii, măi, mă. Până-n ceasul doi muri, măi, măi. Șapte văi și-o valea adâncă, șapte văi și-o valea adâncă, dar o lică două de pe aici lupii mă mănâncă,
Naulică dodă pe aici lupii mă mănâncă. Daulic, lic, lic, daulic, lic, lic, lai, la, la, lai, la. Daulic, lic, lic, daulic, lic, lic, lai, la, la. Stai, lupe, nu mă mânca, mă. Stai, lupe, nu mă mânca, mă. Daulică dodă să vină și mândra mea, mă. Daulică dodă să vină și mândra mea, mă. Daulic, lic, lic, daulic, lic, lic, lai, la, la, lai, la. Daulic, lic, lic, daulic, lic, lic, lai, la, la. Și atunci lupe ai mânca, măi. Și atunci lupe ai mânca, măi. Dau o licăleană pe mine și mândra mea, măi. Dau o licăleană mai bine pe soacră mea, măi. Daulic, lic, lic, daulic, lic, lic, lai, la, la, lai, la. Daulic, lic, lic, daulic, lic, lic, lai, la, la. Daulic, lic, lic, daulic, lic, lic, lai, la, la, lai, la. Daulic, lic, lic, daulic, lic, lic, lai, la, la. Haida, haida, eu sârbă, carane hediți. M-am jurat și m-am gândit ca să-mi pun mândriele în rând. M-am jurat și m-am gândit să le număr câte sunt. Una știu că este Ana, aia altă-i Mariana. Una mi-o îmbătrânit, fără bărbat cu iubit. Firea naibii de mândruță, pentru ochi, pentru guriță, pentru că ai iubit multe, acum vremea ți-o trecut, mă! Hop, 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 iaus, iaus, și să bate, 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 iaus, iaus. Văd acum mândrile mele să schimbare după vreme. Toate mândruțele mele să schimbare după vreme. Una știu că m-a iubit, ai l'altă m-a păcălit. O mai am și pe Maria, dar și-a mâncat omenia. Firea naibii de mândruță, pentru ochi, pentru guriță, pentru că ai iubit multe, acum vremea ți-o trecut. Firea naibii de mândruță, pentru ochi, pentru guriță, pentru că ai iubit mult, acum vremea ți-o trecut. Hello, this is a show from radio. We're a group of stations bringing new and forgotten ways of making radio to our listeners. Each week, we give artists the challenge to make radio that walks across the whole of Europe and beyond.